Ianuarie 2026, dragi pești, bine ați venit la etalarea generală pentru prima lună din an. Să vedem care este energia pentru fiecare dintre voi, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în pești. Hai să vedem cum încep peștii anul 2026. Măi, de la Scorpion încoace foarte greu a vrut să iasă energia. Nu știu care e treaba la voi, e mai intens așa. Avem toleranță. Ok. La capătul cărților avem ego. Ego spiritual, ăsta care e probabil, aș spune eu, destul de periculos. Periculos în ce sens? Pentru că ne păcălește foarte mult. Pentru mine ego-ul spiritual este acea parte dezvoltată spiritual din noi înșine, da? Mă rog, am făcut o muncă spirituală, am intrat în, nu știu, cursuri, o comunitate anume din punct de vedere spiritual, de ce nu și în psihologie se poate vorbi și despre asta, și tot ce am învățat acolo, ego-ul meu hai să spunem că știe să acumuleze toată acea informație din punct de vedere spiritual sau psihologic, se hrănește cu ea, însă o interpretează greșit. De ce spun că o interpretează greșit? Pentru că mesajul e de toleranță. Și când vorbim despre toleranță, putem să vorbim despre faptul că tolerezi prea multe din cauza că ego-ul tău interpretează spiritualitatea greșit ca fiind, ca trebuind să fii cel care îi ajuți pe toți, și este o mare greșeală, să fii cel care întoarce și celălalt obraz când cineva îți dă una peste ochi, și nu este foarte greșit. Și pe celălalt pol este faptul că nu tolerezi nimic, da? Ca să ne înțelegem. Deci există ambele variante, un grup de pești în prima variantă, un alt grup de pești în a doua variantă. Ego-ul tău interpretează că în lumea spirituală este normal să nu se spune, că cel mai normal este să nu tolerezi absolut nimic ce îți face rău ție la nivel personal. Acum, probabil, dacă urmăriți și alte zodii, bineînțeles că nu-mi sună să fi spus la voi vreodată lucrul ăsta, însă o spun acum. Extremele sunt foarte dăunătoare. Nici prima variantă, dar nici a doua variantă 100%. Adevărul este întotdeauna undeva la mijloc. Echilibrul înseamnă când când greutățile sunt așezate pe taler în mod egal, nu-i așa? Așadar, nici să fii foarte tolerant și să fii victima perpetuă a tuturor, dar nici să fii intolerant într-atât încât să fii radical cu orice persoană care, dacă are o altă părere decât ai tu, să îl respingi. Așadar, încearcă să-ți înțelegi ego-ul pe unde te trage. Te trage în prima variantă sau te trage în a doua variantă și încearcă să nu mai lași să te manevreze cum vrea, ci preia controlul. Ego-ul nostru, am spus, întotdeauna este foarte bun pentru că este ceea ce pe noi ne salvează de la foarte multe lucruri, este acea nevoie de supraviețuire. Ăsta este rolul ego-ului în viața noastră, să ne mențină vii, însă nu să preia controlul total al acestei mașinării numit eu însumi, da? Așadar, preia controlul tu, observă-l întâi și vezi cam care sunt ițele pe care le învârte în viața ta
și preia controlul. Hai să vedem mai departe dacă putem să aflăm la ce se referă mai mult. 3 de spade. Ok, asta era să iasă 9 de bâte. Regina de spade, foarte interesant, deja. Hai să scoatem toate cărțile și apoi povestim. Diavolul, wow! Da, mie vine să spun că totul pleacă de la cum interpretezi tu problema pe care o ai sau cu care te confrunți. 9 de cupe. Bine, tu, ego-ul tău, atenție aici și să fim foarte, foarte, da? Și avem soarele. La capătul cărților avem 9 de monede. Avem imaginea burlacului pentru unii dintre voi, da? Sau imaginea autostimei și a respectului de sine. Acum, hai să o luăm așa cu începutul. Luna ianuarie, dragă pește, pentru tine este despre, îmi vine să spun despre a nu mai tolera joaca sau nu mai tolera să fie o păpușă în mâna ego-ului tău. Preia controlul. Pentru că acest lucru îți face foarte mult rău. În primul și în primul rând te văd suferind. Te văd cu frică față de viață. Anxietatea poate fi foarte mare pentru unii dintre voi. Și aici avem regina de spade care vine și spune nu mai ignora aceste sentimente, aceste lucruri și vezi de unde vin. Fii corect cu tine și fii foarte critic cu ceea ce fii critic pentru a putea rezolva această problemă. Dacă ego-ul tău îți spune că trebuie să tolerezi o situație și că, domne, asta e crucea, nu am ce să fac, de exemplu, dacă vorbim despre iubire, am de-a face cu un nemernic care mă înșală, care mă minte, care mă manipulează, un narcisist, un Don Juan, da? Aici avem imaginea lui Don Juan, un habar n-am. Și dacă mie lumea asta spirituală în care eu am intrat spune că asta mi-e crucea, în general religia spune acest lucru, așa că atenție mare, ego-ul religios face foarte mult rău pentru că ne transformă în persoane care fac sacrificii unde nu trebuie să facă și ne transformă în martiri, în victime perpetue, da? Tot timpul, așa că hai să vedem ce se întâmplă. Regina de spade este foarte strictă, este partea noastră mentală care îți spune, ok, nu te-ai săturat cât ai suferit, nu te-ai săturat dacă tu tot știi cu cine ai de-a face, de ce îți mai lași fricile să te limiteze și continui să stai lângă această persoană, tolerând la infinit și nu te gândești odată la tine și nu te eliberezi odată din aceste lanțuri. Ok. Pentru unii dintre voi e ca și cum vi se spune ajunge cu toleranța, pune piciorul în prag și divorțează, eliberează-te. Da. Și pentru cei singuri care, dragii mei, voi nu știți să puneți piciorul în prag în momentul în care întâlniți pe cineva și din start vedeți că nu e ce trebuie. Da? Deci voi când vedeți că nu e ce trebuie și primiți în viața voastră doar pentru că e ca și cum decât să rămân singur, da? Mai bine... Nu, aici este exact invers. E ca și cum regina de spade spune mai bine singur și ia uite luminos, cald și așa mai departe, decât cu cineva care din start
văd că nu e ce trebuie pentru mine și l-accept. Nu ai de ce să accepti așa ceva. Cea de-a doua variantă, cea cu această celălalt pol al ego-ului, da, spiritual, care ne vorbește despre intoleranță. Aici putem să vorbim despre faptul că probabil nici nu ești conștient cât de mult rău faci în jurul tău, pentru că Regina de Spade e cu spatele la aceste cărți. Nici măcar nu ești conștient de cât de mult rău faci în jurul tău, spunând lucrurile pe tonul în care le spui, acuzând sau făcând niște acuzații, care poate provoacă foarte multă anxietate în celelalte persoane, foarte multe traume, poate fi. Puterea ta de manipulare a cuvintelor poate fi destructivă pentru foarte mulți dintre cei din jurul tău. Intoleranța ta este foarte critică și tiranică și, nu știu, destructivă. Insist aici, pare că vrea să ne spună acest aspect. Ce-ar fi să te observi, să-ți observi această parte a ego-ului tău care este extremist și intolerant, de frică să nu sufere. El ce caută este doar liniște, doar satisfacție emoțională, doar fericire, doar căldură, e ca și cum flower power, da? Imaginea asta refuză în totalitate tot ceea ce este suferință, tot ceea ce este, dar eu nu sunt conștient că atitudinea mea este una critică și destructivă. E ca și cum, exact cum am spus mai devreme, să existe un discernământ între ce înseamnă doar că viața nu este doar despre a fi satisfăcut, nu e doar despre succes, nu e doar despre lucruri bune și minunate, nu, viața e și cu draci, viața e și cu lucruri traumatice, viața e și cu persoane toxice, viața e cu de toate, nu putem să refuzăm, nici nu putem să fim noi animale, nici nu putem să fim noi flower power. Există nevoia de a introduce echilibrul spiritual, da? Pentru că atât noi cât și cei din jurul nostru suferă din cauza acestor manifestări spirituale greșite sau, eu mereu spun că sunt prostituate, da? Spiritualitatea este prostituată, dragii mei, e scoasă din context. Așadar, concluzia ar fi: eliberează-te de absolut tot ceea ce ai acumulat din punct de vedere spiritual în ultimele luni sau în ultimii ani. Tu știi de când ești în această lume spirituală. Am început să mă scarpi în peci. Văd ceva roșu deja. Aveți unii dintre voi probleme ori cu alergii, ori cu la nivelul gâtului, chakra? Ia vedeți ceea ce spuneți. Așadar, concluzia, insist, este despre a vă elibera de tot ceea ce ați învățat până acum și e vorba despre a reînvăța, îmi vine să zic pe o parte, într-un mod sănătos, echilibrat, respectabil, în care tu să știi să fie în concordanță cu ceea ce ești, cu ceea ce simți, nu cu ceea ce spun alții că trebuie să fii din punct de vedere spiritual.
Insist pentru cei care aveți o relație, unii dintre voi e posibil să trebuiască să luați decizia, să puneți piciorul în prag și să vă eliberați, să vă gândiți mai mult la voi, să primeze iubirea de sine, dar nu iubirea de sine egoică, atenție, ci iubirea de sine curată, inocentă, era așa, curată, inocentă și sănătoasă, care să te ajute să te pui pe primul loc și să știi să pui limite acelui diavol care te tot chinuie, lângă care stai de cine știe cât timp și tolerezi într-una. Cam asta este imaginea lunii ianuarie pentru voi. O nouă lună, un nou an, un nou început, dragii mei, pentru fiecare dintre noi. Mai ales voi, pentru că sunteți cu Saturn și Neptun, guvernatorul vostru, care sunt la un pas de a vă părăsi și când pleacă din zodia peștilor anumite planete, vorbim despre a închide un ciclu pentru totdeauna. Aici e despre asta probabil. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte tare imaginea acestei luni pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ciao!